Dar nu-mi mai spune amice. Haide, șoarece! Stai așa, stai așa! Cine ești tu? Nimeni! Noi suntem! El e Tom, eu sunt Jerry! Oh, am crezut că e altcineva! Credeam că mă urmăriți! Ei, nu! No. Atunci ce căutați aici? Ne-am pierdut și căutăm ceva de mâncare! Da, ne e cam foame! Păi, am prăjituri și un măr și... Deci... Te cheamă Robin și ai fugit de acasă. Cum de știut? Scrie pe medalion. Oh, da, Robin Starling. Dar mă tem că nu mai am casă. Sunt orfană. Mama a murit când era mică. Și tatăl tău? Ce s-a întâmplat cu el? Tata era plecat într-o expediție de alpinism când a cedat zăpada și o avalanșă? Aha. Și... Era cel mai grozav tată din lume. Aveam locul nostru secret, doar al nostru și... Acolo te duci? Aha, vreau să scap de mătușa Fig. Nu-mi e mătușa adevărată, doar tutore. Dar a ocupat toată casa. M-a mutat în pod și a dat camera mea câinelui ei, Ferdinand. Ferdinand? Mătușa Fig îmi spunea mereu orfană. Odată mi-a aruncat medalionul pe fereastră, dar am ieșit afară și l-am găsit și... și... Ai luat-o la fugă. Cât am putut de repede și nu mă mai întorc. A, inteligentă mișcare. Ai un acoperiș deasupra capului, 3 mese pe zi, un pat cald. Ce te nemulțumește? Nu-mi place să recunosc Robin, dar are dreptate. Nu-ți dai seama ce ai până nu pierzi. N-o știți pe mătușa Fig. Pare drăguță, dar de fapt e rea. E foarte rea. Ei, haide, pariu că te caută chiar acum. Da, sigur, sunt convins că în clipa asta plânge de mama focului. Oh, biata mea, Robby! Găsiți-o, domnule polițist, mă rog! Biata, copilă! Gata, gata, Miss Fig, o să găsim fetița, vă promit. O să cer un raport chiar acum. Oh, vă rog, vă rog! N-aș putea trăi fără ea! Nu se poți trăi fără ea, Pristina. Nu mai copii lingecismă! Ăsta e adevărul, Pristina. Fără Robin poți să-ți iei pa-pa-pa de la banii lui tati Starling și o să ajungi afară în frig, frig, frig. Și tu, odată cu mine. Acum taci! Ești avocat? Inventează!